Hai, hai. Ai, tati, gata. Noi suntem la marginea Tatrei, nu? Munților Tatra, momentan. Tare frumos pe aici, mai ales așa, vedeți ceața cum se pune în momentul de față. Ce mișto e. Chiar pentru Munții Tatrei zic că merită strict o vizită în Slovacia. Am norocul scris în frunte, e norocul meu. Ce să le fac la dușman să le dau capul meu? E foarte turistică, suntem practic pe litoralul românesc, dar variantă muntoană poloneză. Adevărul că când ne-am plâns de călduri, au zis că e timpul să ne și rezolve un pic. Și bună dimineața internet și bine v-am regăsit cu bine Alex și Gabi aici pe motoare, că fiindcă e în cameră se pregătește de aici de la noi, din șopronul de lângă Cușca cu porumbei, că oamenii ăștia cresc niște porumbei tare faini acolo. E ziua a doua a turului nostru spre Nordkap. Suntem undeva înainte de granița Poloniei, adică suntem în Slovacia undeva înainte de granița cu Polonia. Trebuie să ne scoatem motoarele din curte și vrem să le scoatem așa tip-kill, numai că trebuie să facem pe aici, prin grădina asta, să avem grijă că suntem și în pantă. Este și ceva noroi, că azi noapte o ploua strașnic, deși acum vedeți soare, dar o ploua grozavă azi noapte și pe aici până trebuie să ieșim noi ceva noroi. Și vrem să ieșim așa tip-til, să nu deranjăm oamenii. Și care e planul nostru de astăzi? Noi astăzi trebuie să ajungem până la ora 4 în Varșovia, să lăsăm pe Wi-Fi acolo că el are concert în seara asta. Nu el participă, nu el ține concertul. Și eu cu Gabi o să trecem la o cazare un pic mai încolo, jumătate de oră după Varșovia. Că nu mai avea rost să stăm, că din cauza concertului, un concert System of a Down și cazele erau exagerat de scumpe în Varșovia. Dar partea bună e că măcar prima parte din zi, astăzi nu o să fim pe autostradă până trecem de zona asta cu Lower Tatras în Polonia, zona cu Zakopane, nu avem autostrăzi, de-abia după aia suntem pe autostradă, o să ne urcăm pe autostradă și... Na, după aia cruise control, iar vedem care sunt căldurile, cum o să meargă azi, că ieri nenorocit căldura de cap, a fost groaznic. E super bine ventilat costumul meu, mă ajută mult, dar ca să-și facă efectul pe motocicleta mea trebuie să stau în picioare, că protecția la vânt e extraordinar de bună și degeaba am toate astea deschise că nu prea ajunge aer pe mine și că plici căldura mă nenorocit. Deci asta sperăm un pic să fie mai bine. Da, vedem. Hai, să scoatem motoarele încet și să-i dăm bice spre Varșovia. Dar nu, serios, uitați-vă ce porumbei mari, ce grași și frumoși are nenea. Sau tanti, nu, cine colecționează. Bine, puteți fi de treabă să pornim motoarele și așa, le știți. Și trezeam și toți, da, cu cetățenii noștri. Help me. Aici tuțu. Haideți o parte și o parte. Hai. Ai, tati, gata. Mulțumim de ajutor! Mă duc ca pe săniuță la consum. Aici e de la cameră. Este ceva un buton. Ia, stai să văd dacă merge. Ba da, stai. Yay! Încă o problemă rezolvată de Alex pe motor. Drăguțel orașul nostru peste dimineață. 19 grade. Da, e răcoare, e bine. Mi-a luat și o izmenerească, m-a supărat foarte tare genunchiul ieri. Și armura la genunchi drept și la stângul, dar la dreptul mai rău. M-a rus foarte tare în genunchi, nu știu care e faza, ce s-a întâmplat acolo, ci cu armura aia sau buzunarul de la armură. Și mi-a luat izmeni, deci astăzi sunt și cu izmeni pe 35 de grade. N-am mai văzut iarăși de la Piatra Craiului. N-am mai urcat pe nimic, am mers drept. Scrie zonă de 30 aici. Ce-o plouat azi noapte, ce ne-o turnat azi noapte. Deci dormeam cu geamurile deschise că n-am avut aer condiționat. Și... Da. Și m-am trezit la o bucată inițială, aia zicea și Wi-Fi în cască acum, că am crezut că e laptopul cuiva, a început să aprindă, să facă scandal.
inițial și ne-a trezit. De fapt a început să ploaia și după a început să dea și mai tare. Trebuie să mă ridic să închid geamurile. Că efectiv nu puteam, că noi dormeam, ați văzut, era un fel de mansardă chestia aia în care am dormit noi. No. Și le-am închis și bineînțeles că s-o încălzit ca naiba. Da, da, e foarte fain. Foarte, foarte fain. Noi suntem la marginea Tatrei, nu? Munților Tatra, momentan. E limite de 90. Da. Voi nu-l vedeți, îmi pare rău și n-am cum să mă întorc 360 de grade, dar să vede fain castelul, cetatea sub care am stat. Bun, gata. Frumos pe aici, mai venim. Dar hai să dăm bice spre Varșovia. Și viaductul ăsta, uite ce fain e. Ce să vedem, hai să vedem, avem limite de 90, putem să-i dăm un pic de gaz. Tare frumos pe aici, mai ales așa, vedeți ceața cum se pune în momentul de față, ce mișto-i. Ori entuziasmul meu de dimineață când ne apropiem în sfârșit de ceva forme de relief și nu mai mergem tot numai pe plat, cum a mers 90% din ziua sau 80% din ziua de ieri. Ori începe așa să intri în mine cheful de viață și forme geografice. Frumos, tare frumos. Nu cred! Iulia, dacă te uiți la asta, e ăla unde am oprit în iarnă. Și elul, da, cu view-ul ăla fain peste dealuri. Sper că au cafea. Asta. Care e benzina aia mai scumpă? Diesel Racing 195. Racing, nu pun Racing. E 2 euro pe litru, 1 euro 98, 9. Și la mine 1989. Da? Da, dar și ajung mai repede. Mic dejunul șelarului pe drum. Șelarului azi în la benzinăria Shell. Doamne, eu știu, poftă mare să avem. Nu văd nimic, că mi s-au burit ochelarii de la căldură. O pradă încolo trebuie să o luăm spre stânga. Gata! Buzunare sunt închise, cheia am, actele nu le-am scos. Telefonul pare că e l-a încărcat. Deci pe aici, nu? Da. Hai! Deci suntem undeva la marginea munților Tatra. Salutare colegii! Ceva superbitate de zonă prin iarnă când am făcut. Deci exact pe drumul ăsta am fost în iarnă, acum 6 luni de zile, 7 luni de zile, drum spre Cracovia. Și tot drumul ăsta din față, o porțiune aici de 7 km pe care e super frumoasă, o vedeți în față, dar era pe aici gheață de 2 cm pe drum. Deci gheață, sticlă, nu pământ cu zăpadă, nu, gheață, sticlă. Porțiunea asta, eu acum nu știu că vedeți pe camere, dar suntem în coborâre. Până în intersecție la 1,5 km în față, ce am, mașina mergea sani. N-aveam ce să frânez. Am lăsat-o, pornisem reductorul electronic și așa mai departe, că frân și astea nu mai aveam absolut nicio legătură cu ele. Era absolut degeaba. Și atunci n-am putut să mă bucur, vă dați seama că am stat, mă chinuiam să țin pe mine mașina și pe mine pasagerii și mașina. Toată lumea în viață și nevătămată și nu am putut să mă bucur. Dar acum să fac să văd așa pe cât sunt 19 grade, păi țâță de mâță. Foarte faină zona, eu zic că
Zona asta Tatra. Acum nu știu care Tatra suntem noi, Tatra higher sau lower, Tatra superioară sau inferioară, nu mai mi-aduc aminte care e în mijlocul Slovaciei și care e aici la graniță cu Polonia, dar puteți să spuneți voi în comentarii dacă știți. Dar efectiv pentru munții Tatra este și o rută celebră prin ei care se numește 66, care e super celebră pentru motocicliști, chiar pentru munții Tatra. Eu zic că merită strict o vizită în Slovacia, măcar de 3-4 zile, că nu e așa de mare țara totuși. Și să veniți numai ca să vă plimbați cu motorul prin Slovacia și prin munții Tatra. Uite și colegi motocicliști. Salutare! Tare fain. Suntem pe vârful la ceva. Oh, uite! Săraci! Așa erau și în iarnă, era plin de oi pe aici. Exact pe porțiunea asta, mi-aduc aminte că am văzut oi și... Oi și ferme de astea, cum se cheamă, stăni. Nu știu dacă sunt totale. Dacă alea supraviețuit până acum, dar... Scăprițe, mă! Ama, nu, s-o tunse! Ce drăguț! Da. Trebuiască la un moment dat să-mi notez care e pasul ăsta. Să știu să mai vin și intenționat pe el și prin zona asta. Și chiar în iarnă când eram pe aici treceam, mă gândeam, bă, ce fain e pe aici de venit cu motorul. Da, nu m-am gândit că chiar o să ajung peste 7 luni, o să ajung chiar cu motorul pe aici. Păi, tate, am norocul scris în frunte. Am norocul scris în frunte, e norocul meu. Ce să le fac la dușman să le dau capul meu? Polonia! Când am trecut din... ce mulți au schimbat, zice Wi-Fi, asfaltul, când am trecut din Slovacia în Polonia. Câtă țară? A patra? A patra. România, Ungaria, Slovacia, Polonia. Frumos, e zonă de asta turistică. Aici toate dealurile astea sunt cu pârtii. Multe pensiuni, am văzut restaurante. Cred că e o zonă... E activă și acum, deci nu mă înțelegeți greșit. E activă și acum, am văzut mulți la drumeții și chestii de genul ăsta, cu biciclete, foarte mulți cu biciclete. Dar mă imaginez că iarna, din cauza cu atâtea pârtii aruncate pe toate dealurile și delurețile astea, toate cu telescaune și teleschiuri, mă gândesc că e full de turiști pe aici. Am pornit pe camera să vedeți, suntem în zona turistică din sudul Poloniei, lângă munții Tatra. Să vedeți ce faine sătuțiile astea. Toate chestii turistice pe... Vedeți, cu biciclete, hiking, tot felul de nebunii de genul ăsta. În spate, efectiv în spatele nostru am fost la intersecția cu Zakopane, celebra stațiune montană sau outdoors din Polonia. Numai că noi am luat-o în partea opusă. Era stânga Zakopane și noi am luat-o în dreapta, în direcția Cracovii. Da, frumos. Foarte frumos, foarte frumoase localitățile, foarte frumoasă arhitectura. E destul de deosebită, că nu seamănă nici cu aia austriacă, nu seamănă foarte tare nici cu a noastră. Tocmai am trecut printr-o localitate care se chema Bucovina, nu știu cum. Și de aici o să înceapă să apară localuri, mi-aduc aminte, cu unde se vând pieroghii. Pieroghii fiind găluștele alea lor, cu tot felul de umpluturi. A lor, ale polonezilor. Poate o să găsim și noi să mâncăm unul mai în decursul zilei astăzi. E foarte turistică. Suntem practic pe litoralul românesc, dar variantă muntoană poloneză. Tot așa, stațiuni turistice, una după alta, legate cu strada asta pe care suntem noi, de la pe toate, pe stânga și pe dreapta și toate așa frumos. Da, zice Gabi, Valea Prahovei, exact. Da, mai curat, mai frumos, mai întreținut, probabil mai ieftin, sau mai mult ca sigur mai ieftin. Nu la fel de aglomerat, deși ironic să zici că nu e la fel de aglomerat în momentul ăsta, când stăm în trafic, dar stăm de aglomerație, dar probabil per total peste zi îi mai bine decât e la noi în weekend pe Valea Prahovei. Vedeți că e foarte... De-aia vreau să zic că nu seamănă nici cu arhitectura noastră, nici cu alte că au acoperișurile astea în foarte multe pante. Aia e interesant.
Într-un kilometru 700, hai că ne lasă. Ce cameră? Speed camera, e ok, nu e problemă de speed camera. Dragilor, noi suntem pe centura Cracoviei. Ce mă filmează asta la 90 de grade? Doamne, iartă-mă. Da, încă nu suntem. Nu, mai încolo mi arată. Da, în 1,5 km. Veniți, vă descurcați? Spate, da, vezi că... Hai că mă trag să fac ție loc. Da, suntem pe centura Cracoviei, sau urmează să intrăm în centura Cracoviei într-un kilometru jumate. Și s-au cam aglomerat un pic. Hai că ne-au făcut loc, mă duc eu? Hai că mă duc. Mă bag. Am văzut, mulțumim, să rămână, nenea. Ești destul de treabă oamenii. Numai că e cam greu la noi cu toate bagajele astea. Ai grijă, păstrează distanță, Gabi. Că sunt cam lătuțe motocicletele, nu de alta. Și mai este și cât unul de ăsta care doarme în papuci. Bine, nu-i vine, normal, n-are nicio obligație. Nu e nicio supărare dacă nu ne vede și nu se ferește. Da. Da. Odată pot să zic și eu, n-ați o trebuie GSA în excursia asta, că după aia toți ne scoți tu ochii cu rezervorul tău. Cerem noi benzină mai acolo, zice Gabi. Aici. Hai. Poți? Să tragi cisterna? Ce frumos din partea lui. Mulțumim, domnul cisternă. Eu mă duce pe... că l-am văzut pe lacul africană, că mai devreme mergea pe banda de urgență. Nu contează, doamnelor și domnilor, bine ați venit în frumoasa și însărită Cracovia și credeți-mă că cuvântul ăsta stăm acum să vedem, suntem pe centura ei și o să facem Cracovia pe centură. Nu o să străm că suntem cu timpul. Suntem în drum grăbit spre capătul pământului și nu o să mai stăm acum să vedem Cracovia, dar credeți-mă pe cuvânt că e foarte frumoasă, mie mi-a plăcut foarte tare când am fost o prima dată în iarnă și vă recomand să veniți să dați o tură. Da, Ana, facem centura și plecăm mai departe spre Varșovia. Bun, eu să merg pe 98 tura aceasta. Facem plinul să fie făcut. Și mă distrează că la pompe arată în decimetri cubi. În loc de litri. Sunt foarte deștepți polonezii ăștia, da. Bă, ce m-a stropit. Bă, am pus benzină, da? Bun, da. Bun, hai că plătesc, mutăm mașinile la umbră și luăm o pauză atunci de masă, da? Deci ne-am și oprit și să mâncăm aici la benzinărie și când am văzut în meniu potato pancakes, adică tocinei noștri din Bucovina, m-am topit tăci, mi-am luat o poză și mi-am luat o poftă și mi-am luat porție și am zis că dacă totuși sunt în Polonia, hai să-mi iau și pierogi. Am crezut că îmi cumpăr un singur pierogi de poftă, dar țeapă. Pierogi la găleată. Și acum voi fi cu gulașul lui care e pe principal în ciorbă, să împarte pierogi cu mine. Hai, poftă mare să avem ficiori! Am băgat aici niște pierogi. Ați văzut alea, plăcințele alea, nu știu cum să le zic, dumplings, colțunașe, fierța lor. Au fost mai buni decât ce am mâncat alte dăți ce am mâncat, unde am mâncat ora trecută în Cracovia. Dar tot nu sunt extraordinar, adică nu mă convinge pe mine numai carnea aia fiertură. Așa o trebuie să iei necânsare și piper. Da, tocinii, bă, băiatule. Hai, ce facem? Unde mergem acum? În direcția... Filmez, da. Mergem în direcția Varșovia. Mai avem încă 2 ore și ceva. După Varșovia încă 45 de minute noi până la cazare. Și gata pe azi. Și mâine e o nouă zi. Hai să mergem. Adevărul că când ne-am plâns de călduri, au zis că e timpul să ne și rezolve un pic. Și acum suntem, nu știu, suntem undeva la mai puțin de 130 de km de Varșovia. Tot pe drumul ăsta expres. Dar vedeți ce?
Nu ne dăm seama, adică nu ne dăm seama dacă plouă în momentul ăsta s-a plouat mai devreme și noi acum stăm us total numai de la apa care vine de pe vehiculele din fața noastră sau chiar plouă în momentul ăsta. Eu nu văd nimic am mai loc cu viziera, tot trebuie să mă șterg, parbrizul miu, viziera miuță. Dar aia e partea bună, măcar că nu e rău, că putem să mergem așa, că drum expres, limita de 120, am pus motocicleta pe modul ploaie, e ok. Dar ce e bine cu adevărat, bă, băiate, avem 21 de grade. Și n-am nicio tragere de inimă să mă închid aerisile, oricât apă ar veni pe mine. Cel puțin nu în momentul de față. Dar da, am vreo răcoleară, primim răcoleară, aia tot ce contează. Și dăm bici spre Varșovia, următoarea oprire, unde trebuie să mai facem un plin și după aia să mergem la cazare. Da, noi aici trebuie să facem. Dar Paul fi distracție plăcută, salute pe System of a Down din partea mea. Zile că-i salut Alex pe motor, știu eu ce înseamnă. Distracție și ne vedem dimineața, pa! We will see you again! Oh, oh, oh. Gata, acum că nu ne mai aude Wi-Fi, putem să vorbim ce părere avem cu adevărat despre el. Pa, drum bun, ai grijă! A few inches later. Asta cred că e cu parcarea asta mare. Asta e, așa-i? Hai să vedem. Intrăm și aici, intrăm și acolo. Zolti Inn, ăsta e parking. Da. Restaurant, hotel, parking. Oh, hai că găsim aici parking și la umbră. Hai, cam multă lume. Și bine că ea s-a ascunse. Da, exact. Și așa ascunse motoarele, nu trebuie să încarci geanta în spate. Yay! Ok, awesome. Ok, thank you! Mamă, ce complicat. Și codul este, stai că ți-l dau. Nu știu dacă l-ai primit tu, știi? 3... Că nu știu când am primit mesajul ăsta. Nice. Yes. Perfect. Avem și apă, domnie. Și un birouaș pe care să editeze Alexandru. Textila jos, cel puțin un strat. Și hai după bagaje. Nu vă speriați, nu ne-am luat la revedere de la Wi-Fi așa armonios, așa melodios cum ne-a cântat din cauza că scăpăm de el. Nu, Wi-Fi precum o clamidie e foarte greu de scăpat de el, așa că o să ne vedem mâine dimineața din nou. Wi-Fi avea bilete luate la System of a Down, la un concert în Varșovia de ceva timp și am construit excursia în jurul prezenței lui în data asta în Varșovia. Deci de aia nu vă temeți. Mâine ne revedem cu el. Eu cu Gabi acum suntem la noi la hotel unde ne-ați văzut, ne-am cazat, ați văzut camera, cât a fost 80 de euro, în jur de 80. Da, în jur de 80 de euro. Acum o să mergem să mâncăm. E gata pe azi. Dacă ați rămas până aici, știți povestea. Vă mulțumesc foarte frumos. Dacă nu sunteți abonați, să vă rog să luați în considerare, să-mi lăsați și o abonare. Puteți să sprijiniți canalul cu un membership. Aveți jos un videoclip, un buton de join sau un link de membru în descriere. Cu ocazia aia intrați și în comunitatea Alex pe motor. Like, share, hype, comentariu, ce aveți, bun, rău, numai vă rog cum fiți mâncare. Și azi vă arăt ceva că am văzut un motor fain aici. Și am venit cu Gabi să-l vedem de aproape. Ce e? Un K, nu? Da. K1600. Ce superb e. Foarte fain. Și îmi place așa cu burii, cum vin. Așa, frumos pe codiță, super. Da, și foarte curat față de ale noastre. Da, bine, dragilor. Hai să vă arăt ce mâncăm și după aia vă pupăm. Mâncăm burgeri și bem bere. Ca niște basic white bitches ce suntem noi. Noapte bună. Ne vedem mâine.